Unde s-a dus fără să spună? Ea trebuie să fie aici, nu-ți face griji. Mama sultană doar. La mulți ani mie. Wow, dozav. La mulți ani mie. La mulți ani mie. La mulți ani, dragă. Deci, a cui surpriza a fost mai mare? A fost pentru mine sau a fost pentru tine? Rana, ascultă. Fiica noastră a devenit foarte deșteaptă. Chiar și acum ne păcălește. Fiica noastră nu mai este un copil. Prin harul lui Dumnezeu, ea împlinește astăzi 20 de ani. Da, prin harul lui Dumnezeu. Vă iubesc atât de mult pe amândoi. Și noi te iubim, dragă. Oamenii vin să pregătească funcția. Aș vrea să-ți termin toată munca înainte, am înțeles. Bine, doamnă, bine. Bine, Mamă, Gul, unde sunt? Te duci la ora asta. merg la plajă cu prietenii mei pentru ceva timp. Gul, ai petrecerea ta de ziua de naștere. În seara asta, cum poți merge? O știu pe mama, dar le promisesem. Vă rog, mă voi întoarce după ceva timp. Gul, te rog. Lasă-mă să-mi țin promisiunea, mamă. De asemenea, îți promit că mă voi întoarce curând. Bine atunci, dar nu întârzia. Bine, voi face un lucru. Îl voi ruga pe Canual să te ajute până mă întorc. Bine, Mulțumesc, mamă. Gul, nu trebuie să-ți faci griji. Sunt aici, voi avea grijă, poți merge. Mulțumesc foarte mult, Canual. Ești atât de dulce, de aceea te plac foarte mult. Oh, chiar așa? Da, Ascultă, vreau să faci ceva pentru mine. ce este? De fapt, am invitat pe cineva la evenimentul tău din seara asta. Vreau să spui că ai invitat acea persoană. Nu am înțeles. Uite, dacă mama și tata au aflat asta, l-am sunat pe prietenul meu la evenimentul tău, atunci mă vor certa și poate că unchiul tău chiar și mătușa Rana vor. Nu-mi place chestia asta la mine. Dacă ai fi invitat acea persoană, nimeni nu va spune nimic, vă rog. Dar, cine este acea persoană, Canual? Întâlnirea va fi în curând, de aceea invitația. Vă rog. Bine. Bine, nicio problemă. Mulțumesc foarte mult. Ești o persoană atât de drăguță. Știi că pari mai mult sora mea decât Comal? Da, simt la fel. Bine, voi pleca acum. Pa! Deci, vii? evident, nu există nicio îndoială că nu va veni. Dar ascultă. Canual, vreau sfatul tău în legătură cu ceva. Da, întreabă. Mă gândeam că, ei bine, eu eram. Mă gândesc ce să cumpăr pentru Gulenor. Dacă mă poți ajuta, în a-și da seama ce-i place și ce nu-i place. Ce? De ce vei aduce un cadou pentru Gul? Pentru că este ziua ei de naștere. De aceea. Nu pare frumos că vin cu mâinile goale. Oh, Doamne, Moiz, mie mi se pare o persoană prostuță. Ziua de naștere a lui Gul este o scuză ca amândoi să ne întâlnim. Și vreau să o cunoști și pe mama. Și aduci un cadou pentru Gul. Bine atunci, ce sugerezi? Adu orice ai de adus pentru mine. Bine, dar din principiu ar trebui. Adu un cadou pentru Gulenor, pentru că este ziua ei de naștere. Îți voi face un cadou când va veni ziua ta de naștere. Orice spui tu. Nu voi tolera deloc ceea ce dai, un cadou pentru altcineva. Nu te sun să sărbătorești ziua de naștere a lui Gul, înțelege? cu cine vorbeai? Cu un hoț negru, veziți de treaba ta? Ce-am întrebat eu despre orice are. Te-a făcut atât de supărat din cauza asta. Tonul meu este așa. Mai mult, nu-i las pe slujitori să devină prea liberi. Te rog să mă ierți. N-am văzut niciodată o servitoare în casa ta. Mama sultanului, Canual, ce s-a întâmplat? De ce ești atât de îngrijorată? Mama sultanului, ce se întâmplă? mătușa Rana se uită la ea. Mama sultană me a batjocorit rău. Ea a spus că nu ai servitori. Mama sultanului, de ce ai? Devii copil. Când vorbești cu copii. Îmi pare rău pentru asta. Îi voi spune totul. Nu-mi pasă deloc. Poți chiar să mergi și spuneți poliției despre asta. Ai văzut-o? Lasă-mi-o. Bine, O cunoști pe mătușa Rana. Am un aranjament cu baloane atât de frumos, făcut pentru galben. da, mă uitam la asta. Arată frumos. Și, știi, Gulnor va fi, de asemenea, bucuroasă să o vadă. De ce nu? Sună-o și roagă, o să vină mai devreme. Mama sultanului, să mergem. Bine. Ca să-l fac pe Gul fericit. Ei nu știu că eu am făcut asta. Aranjament pentru a face pe altcineva fericit. La mulți ani, la mulți ani.
La mulți ani! La mulți ani! Gul, ne bucurăm pentru tine! La mulți ani! La mulți ani! Ce distractiv! Să ai viață lungă! Mulțumesc! Haide acum! Dăruiește tortul! Oh, Doamne! El a venit și aici! Omese, cel cu camera foto, îl cunoști. Spun, el mă urmărește peste tot. Nu-l cunosc. Care este problema lui? Lasă-mă să mă duc și să întreb. Nu, lasă-l. Oh, nu, el vine aici. Scuzați-mă! Bună ziua! Scuzați-mă! Spun un lucru. De unde știi unde sunt? Cum mă urmărești? În primul rând, nu știam că vei fi aici. Este o coincidență. Și în al doilea rând, ce s-a întâmplat cu tine în bibliotecă? Vreau să spun, te-ai comportat atât de nepoliticos cu mine. Ce părere ai despre mine? Ce fel de băiat sunt? Vă rog, îți depășești limitele acum. Domnule, nu o cunoașteți. Te poate aresta imediat. Asta vreau să știu. Cine este ea cu adevărat? Ea vine în fața mea ca un înger de fiecare dată. Atât de ciudat. Este ziua ei de naștere astăzi. Acesta este motivul pentru care te părăsim. Altfel, ai fi văzut. Vreau să o văd. Apropo, la mulți ani. Nu primesc dorințe de la străini. Nu mai suntem străini. Ne-am întâlnit deja de 2 ori înainte. Deci, te rog să-mi spui unde este petrecerea. Și la ce oră? Petrecerea este în sala aceea. Fii acolo după 15 minute. Foarte amuzant. Bine, ar trebui să pleci. Pot să fac o poză? Mergi tu sau ar trebui să sun eu pe cineva? Îmi pare rău, îmi pare rău. Pa! La mulți ani! Ciudat. Dar băiatul ăla pare bun. De ce nu le invităm la petrecere? Taci. Vino, împarte tortul. Te rog, dă-mi-l și mie. Și vreau cremă de ciocolată cu ea. Dă-mi tot. Domnule Ia, mulțumesc! Bun venit! Spun un lucru. De unde știi unde sunt? Cum mă urmărești? Nu primesc dorințe de la străini. S-a terminat? Unde te duci? Am de gând un loc special, pe ziua de naștere a unei persoane importante. Este fata aceea. El nu răspunde la apel. Omese. Nepotul tău, guvernul, cine altcineva, m-am gândit să le iau și pe el cu mine. De ce ai văzut? Te simți jenat când mergi singură. De aceea te opream. Să continui această treabă inutilă. Mamă, nu fac nimic greșit. Acum, trebuie să fac ceva ca să ajung la ea. Îmi pare rău pentru verișoara ei. Ea te va considera un infidel. Mamă, îi voi lămuri totul. Tu doar mă susții. Deloc. Nu te voi susține în această chestiune greșită. Dacă nu mă poți susține, atunci, poți să te rogi pentru mine? Nici eu nu-l găsesc pe nepotul tău. Trebuie să o fac eu însumi. Nu știu ce faci. Mamă, cum arăt? Arăți fascinant. Arăți ca punctul cerului. Mamă, mai am timp să merg în rai. Ce prostie e asta! Mă rog să-mi primești și viața. Într-un moment atât de fericit, pentru numele lui Dumnezeu, nu vorbi așa. Ce este? De ce îți dai viața ei? Spune-mi asta. Fiecare trebuie să-și trăiască viața separată. Mă rog ca Dumnezeu să-ți dea viață lungă. Amin. Amin. Sum amin.
Mama sultanului, ce faci? Îi iau semnul prevestitor. Gelozia oamenilor este un semn prevestitor. Și astăzi prețioasa noastră păpușare ne-a luminat viața prin harul lui Dumnezeu. Prin urmare, acest lucru este foarte important. Dumnezeu să vă ferească pe toți de ochii oamenilor geloși. Mama sultanului, oprește-te acum. Este suficient. Toți oaspeții așteaptă afară. Du-te tu, venim și noi. Da. Dumnezeu să te aibă în pază. Mergem. Da, vino. Ce este asta? I-am adus acest cadou lui Nor. Nor, ia-ți darul. Mulțumesc, mătușă. Soră, de ce această formalitate? Suntem o familie. Frate, vrei? Și să ne facă să ne dăm seama că suntem săraci. Servitorii acestei case fac deja chestia asta cu noi. Doamne ferește, ți-a spus cineva ceva? Poți să-mi spui. Îl voi concedia. Nu este nevoie, lasă-l acum. Este o perioadă de fericire, îmi voi primi responsabilitatea lor în altă zi. Soră, să mergem. Da. Domnul Umer este o persoană cu experiență și un bun antreprenor. Bine, s-a ocupat de mai multe proiecte ale universității. Da, ai dreptate. Ei bine, Rana, inteligența și frumusețea ta sunt. Încă așa era acum 20 de ani. Te rog, spune-ne și nouă secretul. Pentru a rămâne tânăr, ar trebui. Îți spun secretul. Da, absolut. Bine, un minut. Taucher, ascultă. Taucher. Da, draga mea, ce este? El este motivul pentru care sunt tânăr. Serios. Știi, el este cea mai mare binecuvântare din viața mea. Că o persoană primește un soț ca el. Cine dăruiește atâta iubire și multă grijă pentru tine. Ei bine, adevărul este dragă. Rana este atât de frumoasă, că mi-a făcut viața mai frumoasă ca niciodată și sunt binecuvantat. Și din partea ei cea mai frumoasă și un cadou scump este Gulnor al nostru. Și această casă este micul nostru rai. Da. Wow, ce este asta? Aștepți pe cineva. El nu va veni. Intră înăuntru. El va veni cu siguranță și zâmbetul pe care l-ai pe față va fi șters. Oh, Doamne! Această relație de iubire este atât de grea. O persoană pe care nici măcar nu o cunoști. Îți negi rudele de sânge pentru asta. Toată lumea te cheamă înăuntru. Mama și tata te sună. Eu? De ce eu? Tortul e pe cale să fie tăiat. La naiba cu asta. Până când vine Moise, nu vin. Apoi sună-l. L-am sunat. Nu răspunde, poate că conduce. Ce faci aici? Intră înăuntru. Gulnor te așteaptă. Da, venim. Vino repede. Vino. La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani, dragă. Mulțumesc, tată. Mulțumesc. Scuzați-mă. La mulți ani. Mulțumesc, dar îmi pare rău, nu te-am recunoscut. Eu sunt Moise. Ne-am mai întâlnit. Da, pari cunoscut, poate ne-am întâlnit undeva. Galben, el este prietenul meu. Îți amintești că ți-am spus că oaspetele meu va veni? Este el, Moise. Și Moise, ea este verișoara mea, Gul. Este întotdeauna o plăcere să te cunosc. Bine, și invitații lui Canual sunt. Încântat de cunoștință, domnule Moise. Moise, ascultă, vino aici, ascultă-mă.
Vino. Vino aici. De ce ai? Adu-mă aici. Este totul în regulă? Da, totul este în regulă. De fapt, am vrut să vă mulțumesc personal. Acum încep cu adevărat să cred că Despre ce? ești foarte serios despre chestia asta. Canual, de fapt, eu sunt. Vreau să-ți spun ceva. Da, spune orice. Ascult ce fac, o spui într-un fel. Sunt toate urechile tale. Sunt toate urechile tale. Canual, cred. Ai o neînțelegere despre mine. Și vreau să o curăț. Ce neînțelegere. De fapt, Canual, chestia e că eu sunt. Canval. Mamă. El este Moiz, prietenul lui Gulnor, și Moiz, ea este mama mea. Salutări, mătușă. Salutări și ție. Ce mai faci? Sunt bine, mulțumesc. Ai venit singur? Da, mamă, a venit singur. De fapt, nu se simțea confortabil acolo, așa că Gul m-a întrebat să-i țin companie aici. Bine, dar ar trebui să veniți amândoi și să mănânci ceva. Bine, hai să mâncăm ceva. Poți continua. Voi veni după ce dau un telefon. Vino, dragă. Bună ziua! Unde ești? Te-am sunat. Eu doar. A ieșit afară. Este totul în regulă? Există o urgență? Da, o urgență foarte mare. Serios? Fratele tău s-a îndrăgostit și dragostea aceea m-a făcut să vin la ea acasă. Ascultă, omule, ea este acum în fața mea și nu știu ce să fac. Ce să fac? Du-te și cere-i o în căsătorie. Ce? Cum pot să mă duc să o cer în căsătorie? De aceea am vrut să te iau cu mine. Ca să mă pot susține. Ești fratele meu partener. Ce glumă! Ai ajuns la casa lui. De ce sprijin ai nevoie? Asta e tot. Îmi doresc acest sprijin. Voi face ceva. Bine, spune-mi asta. Cine este ea? Vii repede. Îți voi spune detaliile. Pa! Ai mâncat desert. Scuzați-mă. Asculta, Nor, vreau să vorbesc cu tine. Da, ce este? De fapt, am venit aici pentru tine și pentru nimeni altcineva. Nu am înțeles. De fapt, vreau să-ți propun. Scuzați-mă. Vino aici, ascultă-mă. De ce stăteai în colț și șoptind cu acel băiat tânăr? Ce-ar fi crezut cineva despre asta? Bine, mamă. Vreau să-ți spun ceva. Poziția mea alături de Moiz nu a fost lipsită de sens. Ce vrei să spui? Ei bine, asta, prietenul lui Gulnor, Moiz, să ai o familie bună. El este singurul fiu. Om i-a văzut de câteva ori împreună cu Gul. Îi plac mult de mine. El vrea să-și aducă părinții la noi acasă, ca voi să puteți vorbesc despre lucruri. Aceasta este o veste bună. Și băiatul pare să fie bine. Pare să provină dintr-o familie respectabilă, de aceea vrea să-și aducă părinții. Da, mamă, poți să-i spui lui Moiz să-și aducă părinții? Te-aș ruga să-l inviți. Bine. Voi vorbi cu Moiz. Mulțumesc, mamă. Uite, Nor, mi-ai plăcut din ziua în care te-am văzut. Îmi placi mult. Și vreau ca părinții mei să-i cunoască pe părinții tăi. De fapt, nu m-am gândit niciodată la chestia asta. Și, îmi pare rău, nu mi-amintesc unde ne-am întâlnit. Eu nu vreau să mă căsătoresc încă. De fapt, nu vreau să mă căsătoresc niciodată.
Îmi pare rău. Nor, te rog, ascultă-mă. Moise, dragă. Am ajuns să știu totul. Ce? Nu am înțeles. Nimic. De ce nu ți-aduci părinții? Pentru ca noi toți să-i cunoaștem. Bine, mătușă. Foarte curând. Da, fiule, nu ar trebui să întârzi pentru aceste lucruri. Adu-ți mama într-o zi. Vom fi bucuroși să-i cunoaștem. Bine, mătușă. La revedere. La revedere! Nu se întâmplă așa, că dacă scrii Gulrana pe ușă, atunci casa îi aparține. Atunci ar fi ca și cum, pe un drum lung, te-ai ridicat plăcuța cuiva acolo. Și apoi spui asta proprietarul. Nu este așa. Această casă a fost proprietatea socrului meu decedat și după moartea sa, această casă este casa lui Jacques Angir la fel de mult ca este casa fratelui Taucher. Acum poți să te gândești la asta ca la măreția noastră care am dat frumoasa porțiune de la parter familiei fratelui Taucher, în timp ce noi locuim în partea plictisitoare și învechită de sus. Dar am auzit că această casă a fost dat fratelui Taucher ca moștenire și apoi l-a numit în numele lui Gulerana. Și chiar și astăzi este deținută legal de Gulerana. Ei bine, se spune că ar trebui să răspândești minciuna atât de mult, că începe să pară adevărul. Acum, dacă plăcuța mea cu numele este pusă afară, în fața casei, va deveni legal casa mea, spune. Nu va. Soră, de ce vorbești așa? Nici măcar nu te-ai gândit la asta. Chestia asta mă va rând pe mine și pe Taucher. Ce încerci să spui? Mint? Le spun o minciună? Vreți să le spuneți că depindem de voi? Ce este? De ce vorbiți ca niște străini? Ce s-a întâmplat? Ar trebui să o întrebi pe Ranata despre asta, cel care vorbește ca un străin și care au vorbit despre a fi împreună, sau a vrut să mă umilească prin asta? Soră, nu am spus nimic de genul ăsta. Faci o problemă pentru nimic. De ce se ceartă doi între ei? Orice avem aparține tuturor. Nu suntem separați. De ce vorbiți voi doi ca niște străini? Asta spuneam și eu, frate Taucher. Rana a venit și m-a oprit. Acum spunem, nu este oare adevărul că această casă ne aparține tuturor? Da, absolut. Rana, ce s-a întâmplat? Mamă, Ce s-a întâmplat? Gulerana, mamă, ce s-a întâmplat? adu apă. Grăbește-te, du-te și adu apă. Tată, ce s-a întâmplat cu mama? Când se va face bine? Cum? Dragă, mama ta este bine în acest moment. Tensiunea ei arterială a crescut doar. Acum este bine. Tensiunea arterială nu crește așa. Mătușa spune lucruri. Iată, acestea sunt medicamentele prescrise de medic. Când va fi externată sora din spital, ea va rămâne astăzi în observație. Au făcut niște teste. Trebuie să rămânem până la rapoarte. Frate, poți merge acasă. Sunt cu Rana. Bine, dragă Gul, poți veni acasă cu mine. Nu, unchiule, eu voi rămâne. Cu mama aici. Mă voi duce acasă când pleacă mama. Frate, poți merge acasă. Fiica noastră va rămâne cu noi. Bine, atunci ai grijă de tine. La revedere. Vino, dragă, hai să mergem. Se va face mama bine. Când va fi bine. Serios? Aceasta este o situație foarte critică. Cred că ar trebui să merg la spital. De ce te porți atât de îngrijorat? Gul nu te-a invitat la petrecerea ei de ziua de naștere. Deci, care va fi scuza ta? Te-am invitat la petrecerea ei de ziua de naștere. Da, dar încă mai cred că ar trebui să merg. Cum se simte mătușa ta acum? Trebuie să fie bine. Permitem să-ți spun un lucru. Mătușa mea este puțin sensibilă. Este vechiul ei obicei să facă lucruri de genul acesta. Și voi, doctorii spitalului, ei admit doar oameni sănătoși, doar pentru a obține bani. Da, asta se întâmplă. Dar, în orice caz, Gulenor trebuie să fie îngrijorat. De ce ai simpatie pentru ea? Eu eram. Doar întrebam. Bine, spunem când se face mătușa mai bine. Bine, trebuie să plec. Cred că vine tata.
De ce a trebuit să vorbești? Asta ieftin la adunare? Ai obligat-o să meargă la spital. Dacă ai fi avut de ales atunci, mă poți spânzura de moarte pentru ea. Nu am spus nimic ieftin, am spus asta doar în fața câtorva oameni și noi avem dreptul să locuim în această casă. Ne petrecem viața ca niște oameni nomazi și nu pentru mine, am spus-o pentru onoarea și prestigiul tău, dar când o favorizezi pe Rana, atunci nu poți înțelege punctul meu de vedere. Onoarea falsă nu durează mult. Acesta este adevărul că suntem ca nomazii în casa asta. Taucher și Rana au. Ne-a dat acest adăpost după ce s-a uitat la noi. Stare deteriorată. Ar trebui să le fim recunoscători. Acum uită-te la asta. Când afacerea mea, care este în pierdere, se va îmbunătăți și se va stabiliza. Când vom putea a fi egal cu Taucher și Rana. Nu pot fi egal cu nimeni. Nu cred că Rana este egală cu mine. Trăiești în această iluzie, trăiesc în realitate. Fiicele mele cresc. Când stau cu ei, trebuie să ridic capul ca să-i văd. Îmi doresc ca fetele mele să se căsătorească în case bune. Abia aștept ca afacerea ta să se stabilizeze. Altfel, vor îmbătrâni. Înțelegi? A fost distractiv, felul în care mama i-a răspuns mătușii Rana. Nu a fost distractiv. Mama a făcut lucrurile să o ia razna. De ce a făcut mama o scenă în momentul ăsta? Ce impresie ar avea Moise despre mine? Ești mereu îngrijorat, pentru tine. Sunt fericit pentru acest lucru, că petrecerea lui Gul a fost distrusă. Toate planurile mele au fost, de asemenea, distruse. Și uită-te la Moise, are atât de multă simpatie pentru Gul. El vorbea la telefon. Ce mai face mătușa? În ce spital este? Nu are ce căuta în spital. Mama nu greșește deloc aici. Ea a spus doar adevărul. Nu mă interesează dacă are tensiune arterială mare sau un atac de cord. Și uită-te la tatăl nostru. A certat-o pe mama. Nu e bun, nu vă faceți griji, va veni o zi când ne vom răzbuna. Și acel timp nu este departe. Voia lui Dumnezeu. Ce se întâmplă? Bună ziua! Ce e sus? Bun. Ce faci? Nimic. Lucram la un proiect. Bine, arată-mi și mie. Nu, este munca mea. Lasă-mă să o completez. Întreabă-mă de ce am venit. Foarte amuzant. Nu este nimic de întrebat. Uită-te la o fantomă și vremurile rele pot veni oricând. Da, este adevărat. Omule, știi, mi s-a întâmplat foarte rău. Ce s-a întâmplat? Ai fost pălmuită pentru dragostea ta? Cred că nu mă iei în serios. Ei bine, răspunsul la iubirea mea. L-am primit cu dragoste. Mama ei s-a îmbolnăvit. Deci, tu, vrei să-mi spui că semnul tău prevestitor te-a urmat acolo. Te-ai dus și distrugerea a urmat. Nu este amuzant. Știu, înțeleg. Bine, nu mai vorbi prostii. Trebuie să mergem și află mai multe despre spital. Ea este viitoarea ta soacră. Ce voi face? Desigur, trebuie să mergi. Trebuie să mi oferi sprijin moral. Scoală-te, întârziem. Dacă trebuie să plec, voi pleca așa. Altfel, nu voi merge. Frate, poți merge și așa. Doar ridică-te. Bine. Mai fă ceva. Cumpără-ți un magazin. Florile dau o impresie bună. O, da, nu m-am gândit la asta. Sunt impresionat de tine datorită acestor lucruri. Ești destul de experimentat. Bine atunci, lasă-mă să-mi aduc telefonul. Vin. Și te aștept. Bine. Aici, frate. Ți-am golit tot contul. Chiar dacă a mai rămas ceva, vă voi plăti când va veni Domnul. Poți pleca acum și ascultă, rugați-vă pentru doamna mea. Bună ziua! Salutări, domnule! Domnule, este totul în regulă? Da, mama sultanei. Slavă Domnului, totul este bine. Și doamna este bine. Doctorul i-a făcut o injecție. Ea se odihnește deocamdată. Slavă Domnului! Și fiica? Gul este foarte îngrijorat. Mama sultani. Da, este ceva de îngrijorare.
Lucrul de care voiam să o salvăm, chestia aia e acum la vedere. Trebuie să fie șocată să afle despre boala mamei sale. Domnule, pot veni acolo dacă aveți nevoie de mine. Mulțumesc, mamă Sultani, te rogi doar pentru doamna ta. Și să ai grijă de casa ei. Da, sigur. Nu-ți face griji deloc. La revedere! La revedere! Nu știu care de oți ne distruge casa. Salutări! Este Taucher acasă? Cine este? Javed. Bună ziua! Salutări! Salutări și ție. Eu sunt Moiz. Am ajuns să știu cum se simte mătușa. Cum se simte ea? Slavă Domnului! Doamna mea este bine acum. S-a întors acasă? Nu, dragă, spitalul nu te lasă să scată așa ușor. Și Nor? Dragă Gul, și ea este la spital. Bine, dacă îmi dai numele spitalului, îți voi fi recunoscător. Da, de ce nu? Unde se termină acest drum, există un spital mare la colț. Cel scump. Doamna este tratată acolo. Bine, mulțumesc foarte mult! La revedere! Trăiește o viață lungă! Cine a fost? A fost hoțul negru, nu treaba ta. Da, este preocuparea mea. Ce-ați spus? Nu este nimic, absolut nimic. Mama spunea că nu vei avea niciun loc de muncă, așa că spălăm vasele. Cine ți-a spus că nu am de lucru? Recit ceva pentru doamna mea, nu-i deranja, am înțeles. Dacă voi două surori veți veni, o voi termina mai devreme. Nu, recităm ceva pentru mătușa de sus. Tu faci a ta. Mamă. Unde te duci? La spital. De ce? Tatăl tău cu atitudinea de servitor, el este pe urmele mele. Că ar trebui să merg de partea reginei și cere iertare, într-adevăr, vei cere scuze. Nu voi. Merg. Și este suficient. Mamă, pot să merg și eu? Ți-ai pierdut mințile? Fetele merg la spital? Merg la o expoziție de gazon, că te iau cu mine. Mamă, te rog să înțelegi, Gul va fi acolo. Acesta este un moment bun să vii în cărțile bune. Te rog, mamă, pot să plec? Da, ai dreptate. Bine, vino repede, bine, vin în 2 minute. Bună ziua! Hai, Cum este mătușa acum? tata spune că e mai bine. Ei bine, acesta este un lucru bun. Te simți bine? Da, ai venit cu canoal. Nu, am venit cu. De fapt, am fost la tine acasă. De acolo am aflat că mătușa nu era bine. Ea este încă în spital. Așa că m-am gândit, ar trebui să vin aici. Mulțumesc că ai venit. Ai mâncat ceva? Nu am avut chef. Lasă-mă să mă duc și să aduc ceva. Nu, mulțumesc. Bine, ei bine, ascultă, am adus astea pentru mătușa. Mulțumesc.